Ce e aia? Tula. Ce urmează aici? Calul. Ia calul. Mai departe, asta ce e? Nedina. Nu e, nebun. Care e nebunul? Bravo, ăla e. Aici vedem. Acolo. Mai departe, ăsta ce e? Cel mai mare. Ăla, ce e ăla? Ledele. Regele, bravo! După rege ce urmează? Asta? Hai, ce e? Nedina. Bravo! Mai departe, ăsta ce e? Nu. Nu. Ăla, ce e ăla? Ledele. Nebunul. Nebun. Mai departe, ăsta ce e? Calul. Cal. Pune cal. Mai încoace, aitura. Aputul aici. Ăla e cal. Și în față, ce punem? Numai pioni. Toți pionii, bravo! Hai să-i punem.